Frații mei, ca niște zmei și surori, ca niște flori, bine ați venit în Bârlogul Ursului, sediul de iarnă. Scrieți-mi în comentarii dacă vreți să vedeți un tur complet și cei cu borcanele alea. Aici este imensitatea găsită ieri, pe care am presupus lingurița zânelor, o formă de Ganoderma lucidum. Asta cred că este o Ganoderma aplanatum totuși. O să vorbesc într-un alt video cum le diferențiem. Cei cu Ganoderma asta, de ce e așa important? În primul rând, se transformă din chestia asta în chestia asta. Și cu asta se pot face niște chestii absolut magice. Este o super ciupercă medicinală. Se folosește frecvent ca adjuvant în tratamentul împotriva cancerului. Este un imunostimulator puternic, are efect antitumoral. Unii pretind că te ajută și la concentrare. Bine, cred că îți face și cafea, cartofi prăjiți și că te ajută și în căsnicie. În orice caz, demonstrate medical sunt doar primele efecte pe care vi le-am spus. Este foarte puternică, se găsește chiar și în formă solubilă prin cafea. Ganoderma lucidum se numește, sau lingurița zânelor. Dați-mi un follow ca să aflați mai multe. Haideți la atelierele mele de iarnă.